Ho singole speranze senza tu lì, non credianse mai prima esclamarte, quello preadulce de mormen, in serena arborire. Salut, deci, patrie! Salut, lumina soarelui și pe tine, Zeus, care veghezi de sus acest pământ. Și pe tine, Zeus din Delphi, și pe voi, pe toți zei ai cetății, și pe tine, Hermes, oblăduitor și pală a solilor. Și voi, eroi semizei care ați vegheat la plecarea oștirilor, primiți deci acum cu bunăvoință pe cei care războiul i-a cruțat.
așa pierdută, iar țara și casa părintească au fost nimicite de-o secere fără cruțare. Căci durerea a trecut, iar cei morți nu se vor mai scula din pământ. La ce-ți folosește să-i plângi pe cei duși? Pentru că suferința prin amintire să crească, eu cred că ce mori
să te preamăresc, fără să-mi trec măsura cea dreaptă. Dar și fără să te laud mai prejos decât meri, trebuie să salut cetatea Argos și pe zei săi. Pe de o parte mi-au dat ajutor să pedepsesc cetatea lui Priam, iar pe de altă parte au fost binevoitori întoarcerii mele. Numai fumul mai arată unde a fost cetatea cucerită, căci vârtejul urgiei e viu, pe când Ilionul se stinge odată cu jarul din care se ridică aburii grei ai bogăților. Datorăm deci zeilor mulțumire întărită de credință, pentru că au îngăduit o răzbunare fără măsură a răpirii Elenei, astfel încât o mare cetate pieri, înghițită fiind pentru o femeie de fiara argiană dezlănțuită din pântecele calului de lemn, din care ieșiră oșteni cu scuturile ușoare, care atunci când apun stelele din Pleiade și-au luat mureta vânt și peste ziduri sărinte au țâșnit. Ca un leu crud care îmbătat de sânge regesc, sorbi cu nesați. Tocmai de aceea lungesc cu vântul meu, lăudând-te. În privința gândurilor ce-ai rostit, le împărtășesc și nu le uit, și zic cu tine împreună. Sunt puțin cei ce-s gata să mărească fără preget pe prietenul cel fericit. Dacă o travă uria a lovit o inimă, cel ce poartă ură în el e lovit de două ori.
suferă pentru că altul se bucură în timp ce el își duce greul urii. Eu știu ce spun, oglinda prieteniei o cunosc. Dragostea celor pe care-i credeam prieteni s-a arătat a fi al umbrei stricoi. Doar Ulise, pornit cu sila mai întâi, odată plecat, a dus tot greul lângă mine. Dacă-i mort sau viu, mărturisesc pentru el. Cât privește cetatea și pe zeie, om deschide dezbateri în adunarea cetățenească și ne vom sfătui. Cu grijă vom vedea ce putem face ca să dăinuiască binele. Iar acolo unde va fi util, vom interveni tăiți și arzând pentru binele tuturor, pentru a îndepărta tot răul. În vatra casei mele voi saluta pe zeii care, după ce îndepărtări m-au însoțit, m-au reîntors. Și pentru că victoria m-a urmat în cele din urmă, fie ca ea să îmi rămână credincioasă.
spre pornirile de dragoste pentru soțul meu. Timpul ne șterge sfiala din inim. Nu vă spun lucruri învățate pe din afară, ci însăși viața mea vă povestesc. Chinul meu pe când acest om se afla sub zidul Lelionului, pentru o femeie rămasă acasă, fără bărbat, singurul este un chin de nebunător. Și pe deasupra mai vine un vestitor și apoi altul, cu știri din ce în ce mai rele, toți strigând nenorocirea acestei case. Dacă acest om ar fi fost de atâta ori rănit, de câte ori pe diferite căi ajungea zvonul la mine, până mă ar fi fost găurit trupul său. Și de-a fi murit pe măsura istoricilor ce se înmulțeau, dar fi putut lăuda ca un nou gherion de-a fi avut trei corpuri care au murit și au fost rând pe rând îngropate. Iată cum atâtea vești crude m-au făcut și s-ar adânc de mai mult de ori de-o funie, de unde nu mai găsila am fost mulsă și de aceea fi. Acolo moartea ta sub zidul de Troie, aici răzmei și a mulțimilor, care a fi răsturnat adunarea obstească, că ce-a călcat în picioare pe cel căzut este în firea omului. Simțise că primește bucurie pură și învingător se va numi. Fie ca ura să tacă acum, pentru această bucurie am suferit așa de mult. Iar acum fiți iubit să moară, vină te scar, fără pune pe pământ piciorul care a răsturnat Troia. De ce n-ați întins coboarele ca să calce pe ele picioarele lui? Un drum de purpură tu faci să-i să te așteamă, astfel încât dreptatea să-l poarte spre ună ca ce e dincolo de așteptările sale. Măsurat
cu durata lipsei mele. Iar dacă laude se cade să primim, nu uita că trebuie să vină de la alții. Și apoi nu mă-nconjura. Cu un fast moleșitor, cum fac femeile, nu mă primi ca pe un rege marmar, urlând în genunchi și să nu aștern purpură în drumul meu, căci acestea iscă invidia, doar zeii trebuie astfel cinstiți. Sfârșit în prosperitate viața, e socotit fericit. Ceea ce încerci nu pot să fac fără teamă. Țesături prodate pe binuirea oamenilor, a cetății voce e puternic. Că nu ești invidiat înseamnă că nu merită. Regina nu trebuie să vrea, nu ca aceasta. Iar fericiților le stă bine uneori să fie învinși. Ai vrea și tu să învingi în lupta aceasta. Ajunge atât. Străina aceasta o vezi, primește-o bine. Doar cei ce conduc cu bunătate sunt văzuți de zei cu bunăvoință. Nimeni în lume nu poartă ușor jugul sclaviei. Dăruită de armată, a fost aleasă printre comori și m-a urmat. Să merge pe oare ce m-am lăsat în vis de voință.
credința ta. Intră în patraca casei mele, este nisbăvită, înnoiește și tot întărește supul purpurei prețioase, cu ajutorul căreia vopsim covoarele noastre. Casa mea e îndestulată, mulțumită darului zeilor stăpâne. Dar eu aș fi dorit să calci pe covoare mult mai multe decât vezi. Dacă un oracol mi-ar fi deodată în casă, este pentru că omul desăvârșit se află între pereții ei. Ajută să-mi duc gândul la bun sfârșit.
acest timp în adâncul meu inima îngâră fără liră un bocet pe care nu l-a învățat de la nimeni, e plânsul Eremiei. Nu mai avem încredere așa de plină și prea dulce în speranță. Nu ne înșală niciodată și inima ce nebunește saltă peste mărmaiele care cer dreptate, vesește întotdeauna ceva. Fie ca acestea toate să nu se adeverească și gonite din rândurile mele speriate, să se piardă dincolo de fruntarile lumii.